Întâi, mulțumesc. Este discurs din faptul că toate evenimentele care s-au întâmplat. Mulțumesc. Să vedem frumoasă. Bună! Să știți și voi că al doilea capitolat tineretului anul acesta. Poezia. Cu sensibilitate. Nu. Cu inteligență. Nici atât. Cu bunul simț. Ai spus și te-ai micșorat. Poezia se citește ca ce se scrie. Fața nevăzută a lumii. Să lăsăm să cadă cuvintele, numai ca fructele, ca frunzele, numai cele în care moartea s-a copt. Să le lăsăm să cadă aproape putrede, abia îmbrăcând în carnea lor osul sfânt. Sâmburul gol, desfăcut, ca din nord-vest luna, poate s-ar furișa spre pământ. Ești osândit, milord, să-ți cultivi în fiecare zi mușca ta roză, în raiul castă, printre șeri naivi, cu talpa-ți netezești apoteoze. Un covor de fluturi morți la picioarele mele. Morți și moi. La ei nu există rigor mortis. Eu sunt sănătoasă. Mi-am scos ficatul, mi-am extras plămânii, mi-am extirpat inima. Și acum mă simt mult mai bine. A te preface în fantomă e o soluție pe care o recomand răcoros. În biserica pustie, lângă arcul din perete, îngenunchiată, stă pe trepte în copilă ca un înger. Pe-al altarului icoane, unde raze roșii frânge, palidă și mohorâtă, Maica Domnului se vede. Diabolic, acul sorții îi străpunge fără milă. Inefabil e momentul când, cu aripa umilă și cu lacrimi prevăzute ale lunii străvezi, dragostea îi împletește cu nebune frenezii. În neștire se scufundă tot ce e viu și adevărat, etalând ce se ascunde într-un cosmos figurat. Gândul, inima și șoapta se topesc în mii de flori și stârnesc furtuni pe marea de nestânjeniți fiori. Cu splendoare de fecioară, risipită în eter, desfătându-se în umbra unui cântec efemer, strălucește și veghează un luceafăr enigmatic peste suflete robite de amorul cel sălbatic, blestemați pe veci să rabde, stropi de gheață pe sub piele, să iubească animalic chiar și vârful unei stele și să moară tot în chinul amintirilor plăpânde. Robi ai dragostei flămânde, robi ai dragostei flămânde. Nu știam că floarea amară a singurătății are, dacă îi atinge obrazul, sunetul unor pași care pleacă. Suntem asemenea nisipului eclipsit, care poate fi timp numai în cădere. Dacă te-aș prinde într-o zi
și ți-aș săruta talpa piciorului. Nu-i așa că ai șchiopătea puțin, te teamă să nu-mi strivești sărutul? Eu nu regret povestea de iubire, dar e nespus de trist și nespus de ciudat că, asemenea unui fir subțire, ceva frumos din tine s-a destrămat. Și nu mi-aduc aminte anume ce și anume când, căci toate ca într-un vis s-au petrecut. Deci vine să pornești de alții întrebând dacă au fost aebea cele ce au trecut. Nu știi cât de frumos pot să iubesc. Ochii înșinați de când savoare. Vocea legănată când șoptesc. Gândul aburit de neutare. Cu sângele arzându-mă de dor. Cu sufletul înțesat de mifiresc. Cu toată firea astrelor ce mor. Tu știi cât de frumos pot să iubesc. Sunt clipe când toate le am. Tăcute, duioase psihoze. Frumoase amintiri din visuri cu roze, momente când toate le am. Iată, sunt clipe când toate le am. Viața se duce în șir de cuvinte, un cântec de mult, tot înainte. Momente când toate le am. Cei mai dezvolți actori cu mânecele splecate, ce bine știu ei să ne trăiască. A? N-am văzut niciodată un sărut mai perfect ca al actorilor în actul 3, când sentimentele încep să se clarifice. Moartea lor pe scenă e atât de naturală, încât, pe lângă perfecțiunea lor, cei de prin cimitire, morți adevărați, morți tragici, odată pentru totdeauna, parcă iar noi, țepeni, într-o singură viață, nici pe asta nu știm trăi. Vorbim anapoda sau tăcem ani în șir. Penibil și nestetic și nu știm unde dracu să ne ținem mâinile.